astăzi ne vom activa pentru că am făcut cele 169 de geuri, doamne, doamne. Știu că avem sigur un pro asigurat pe domnul Sergi. Doamne, băi! Stai puțin că nu înțeleg nimic, că comentează David la Sergi, TV. doamne Stai ferește, puțin, Vlade, stai Sergi. puțin. Băi, deci așa nu pot să Da, cred. dar nu mai văzut și activează-ți și gata. Stai, întâi mai joc 2 runde cu Nani, băi, Atunci nu mai băi. vorbi, gura. Băi, deci astăzi ne activăm PES-ul. Suntem vin. Deci ne activăm PES-ul, fratele meu. Suntem barosani azi. Azi suntem barosani de lege. Suntem barosani de lege. Și are nu știu câte videoclipuri, dacă vreți să le vedeți. Are și cu Brawl Stars. Sunt extrem de interesante. Are și cu Caterinca. Unul doar. Are unul cu Caterinca. Eu îl numesc, e o comedie să nu mă înjurați. Sunt extrem de bombă pe YouTube. Nu cred. Și nu e win ăsta. Nu pot să cred. Deci, probabil să-mi activez pe acum, probabil nu. Dar să știți că oricum cum ne vom întâlni cu niște anumiți băieți, ne vom activa cu siguranță. Nu, mai joc 2 runde cu Nanica. Ca să fie fain, să înceapă ep-ep. Ca să fie, nu vreau. Aș face un chest opening, dar vreau să-l fac împreună cu Vlad. Și Vlad nefiind pe zonă decât online, am zis să-l e aștept. pe joc. Păi da, dar nu e pe zonă cu mine. Nu e aici cu mine. Nebunul e nebunul de acolo. Așa îl cheamă, are 2 conturi. Mamă, ce să moară! Mamă, ce să moară! Păi da, să fac și un win. Am făcut unul de locul 3, care nu mi s-a pus ca win și vreau să fac unele bambă. Marfă, nu bambă, aoleu. Deci de atâtea emoții. Sergi! Ești brawler care urmează să-l capturezi. Da, l-ai capturat, doar că nu vrei să-l iei. Da. Bă, deschidem. Bă, la început, acolo ce-ți dă? Un schimb pe Brock. Foarte mișto. Tare mișto. Bă, când ajungi la un Big Box, că e la pasul 6, bă, când ajungi la Big Box, îmi deschizi și Big Box, da? Și zic la ce număr, și dacă ne pică aceeași număr, deschidem aceeași timp, dar zic eu până nu înțeleg. Deschidem numărul 1, 2, știi? Și tot așa, da? Deschidem vreo Stai, încă nu, o luptă cu Nani să fie win. Încă un win pe Nani. Pot face asta. De ce nu?
Dar nu neapărat cu Nani, dar am ales eu Nani. Ca să fie cu orice brawler. Și cu Surge. No, hai Nani. Unde ești, Nanică? Lei bebică. Da. Ești mie? Nu neapărat. M-am dus cu voltești. Mă duc pe margine, fiindcă Nani n-are cine știe ce viață. Păi când îți dai ulta, e bine la solo. Se face solo și un dan. Bă, vreau să mă întâlnim. Mamă, Uite, vezi că e Spike. eu mă retrag. Ia, Mă omoară. Întâi să nu mă și pe aia mă gândesc la cutie. A luat-o. Nu știu de ce am tras. Am tras probabil să trag primul. Zi de oameni. Ce solo sunt? Aștept să mă caute. Hai să mă duc să mor. Ce? Spune că mor colegul. N-ai cum. Știu. Mai dacă mă spamam și vorbeam. Deschide. Bă, dar aș vrea totuși să fie... Mamă, uite bă, ce s-a făcut. Bă, vreau să văd dacă chiar ai o stop shot, bă, deschide, activate. Bam, bam. Am o pune. Dar nu mai bine facem 70 să luăm și skin-ul? Nu mă. Eu zic că da, mai bine. Ce ziceți, Nu băieți? mă, copilule. Mamma mia! Bă, deschide. Mi-e frică, bă. Dacă eu nu asta vreau să fac. Da, vă picați. Bă, băi. Da, Stai, întâi văd șansa la legendă. pe nu va pe... Nu va pe și de bun. Uite-te la șansă mai întâi. Nu e prea mare. E prea mare, nu merge. Deschide că... E mult prea mare. Nu cred că să îmi pice ceva. Pică, da, tot pică un brawler. Păi da, dar mai bine îmi pică 2. Mă, David, că așa durează mult, poate nici nu. David, decât să aștepți. Decât să aștepți. Băi, băieți, cam asta a fost pe episod. Peste câteva zile vom face acel Activate Pass. Nu mă acum, fă-l. Pa, pa!